chiar dacă viața e mult prea crudă. Ce mai contează o secundă? Frumoase versuri și mângâietoare oarecum, dar realitatea pe care o trăim fiecare dintre noi, că atunci când e secunda aia grea, Doamne, zici că țin o veșnicie. O secundă devine atât de mare și atât de grea de trăit. Dar bun este Domnul, lăudat să fie numele Lui, că nu ne-a lăsat singuri. Că atunci când vin zilele alea grele, când viața e crudă și dureroasă, atunci când rămâi singur, atât de mult îmi place ce spunea Apostolul Pavel, toți m-au părăsit. Dar Domnul a stat lângă mine, lăudat să fie numele Lui. Pe de altă parte, după cântarea asta așa frumoasă, trebuie să mergem la textul ăsta care parcă se potrivește cu expresia asta, viața e crudă, nu? Adică, probabil că nu toți s-au înțeles exact despre ce e vorba cu Anania și Safira. Până la urmă, ce au făcut? Nu? Măcar că fratele Ovid a fost că se poate de explicit că n-a fost o problemă că oamenii au dăruit ceva. Problema lor a fost alta. Dar observ și spuneam și dimineață în locul în care am slujit că trăim o vreme când, nu știu, mi se pare ciudat că mulți aud ce se predică, dar prea puțini ascultă. Și o să vă rog să mă îngăduiți să vă provoc să vă cercetați puțin în seara asta. Uitați, au fost aici, corul cânta grozav, deci m-ați cucerit, măcar că știți că nu-mi place cântarea de cor. Da, prietenul meu, Manu. Domnul să vă binecuvânteze. Amin. A fost așa o atmosferă binecuvântată și totuși, spunea Domnul Iisus într-o anumită pildă, în pilda sămănătorului, că se poate întâmpla ca sămănătorul să iese, să seamăne sămânța, într-un fel sau altul, printr-un vers de cântare, printr-un vers de poezie, printr-un îndemn pe care îl dă cineva. Sămănătorul seamănă, dar se întâmplă că o parte din sămânța asta cade lângă drum, vin păsările și o mănâncă. Și spunea, oamenii ăștia sunt închipuiți ca oamenii ăia care ascultă, aud cuvântul, dar nu-l înțeleg. Și vine diavolul și le ia imediat din mintea și din inima lor și rămân goi. Nu doar că rămân goi lipsiți de cuvântul acela, dar rămân și predispuși păcătuirii. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu ni s-a dat și ca să ne arate cum să trăim viața și să ne arate drumul pe care să mergem, să trăim așa cum vrea Dumnezeu să trăim. Spunea fratele păstor, fratele Emil, și sincer am cerut lui Ovidiu calendarul să mă uit dacă am înțeles bine ce a zis, că avem în seara asta o temă ciudată care spune de la viață la moarte. Măcar că de fiecare dată noi predicăm că oamenii trăiesc în moarte și Domnul îi aduce din moarte la viață. Lăudat să fie numele Domnului. Dar avem în fața noastră în seara asta un caz în care oamenii care au ajuns să fie în viață, oamenii care au fost iertați de Dumnezeu, scoși de sub puterea întunericului și din împărăția satanei, ajung în casa de rugăciune și acolo, în casa de rugăciune, făcând una din activitățile bisericii, ajung în moarte. Când am citit că trebuie să predic din textul acesta, mi-a venit în minte expresia asta. Când dărnicia devine un blestem și nu o binecuvântare. Trăim o vreme când atât de mult contează cât ai în buzunar. Și ce-ți arată ATM-ul când bagi cartul să-ți verifici soldul? Așa-i? Contează foarte mult banii pe care are cineva. Uitați-vă la noi. Mă refer acum la societate. Dar nu o să greșiți dacă vă uitați în biserică. Cine sunt cei care dictează regulile? Oamenii cu banii. Asta e o realitate. Asta e o realitate. Nu putem fugi de lucrul ăsta. Atâta vreme cât oamenii care au bani folosesc banii aceia așa cum vrea Dumnezeu să fie folosiți, totul este în regulă,
lăudat să fie numele Domnului. Problema e atunci când banii devin mai importanți decât principiile. Dacă lucrurile astea ar fi doar în lumea de afară, am spune, Domnule, asta e lumea. Biblia spune, lumea zace în cer rău. Nici nu te-ai putea aștepta ca lucrurile să stea diferit. Problema apare când lucrul ăsta se întâmplă în adunare, în casa de rugăciune și când filozofia de viață a lumii devine filozofie a bisericii. Când banii sunt mai importanți decât principiile. Ne-am făcut case de rugăciune mari, nu? Și întreținerea costă din ce în ce mai mult. Și ca unul care slujesc într-o adunare, mi-e greu să risc să supăr pe un frate care are bani, măcar că nu mai are principii. Așa-i? Că deodată mă gândesc să vezi cum mă descurc când vine la sfârșitul lunii factura. Nu? Și atunci te întrebi, oare cum să fac? Oare cum să fac? Și e o luptă, e o frământare. Dragilor, m-am întrebat care a fost problema acestor oameni și de ce Dumnezeu s-a purtat atât de dur cu ei. Apostolul Petru spunea, în textul pe care l-am citit, în momentul în care, înainte ca Anania să cadă jos, spune așa, versetul 4, partea a doua, n-ai mințit pe oameni, ci pe Dumnezeu. Și s-ar părea că problema lor asta a fost, au mințit și din cauza asta Anania a căzut jos fără suflare și după el soția lui Safira. Dar oare atât a fost? Doar atât a fost? Doar a fost vorba de o minciună într-un anumit context sau lucrurile au fost puțin mai complicate? S-a întâmplat că în perioada aia când dragostea fraților era atât de fierbinte, toți aveau lucrurile de obște, da? Nimeni nu mai zicea că averile erau ale lui, nu? Dacă m-ar fi vizitat cineva și ar fi zis în seara asta, dorm la tine în dormitor, ați mă slăvit să fie Domnul, Domnul a trimis frații la mine, mărire Domnului, nu? Era ceva de felul ăsta, nu? Dacă se punea la tine la masă, erai bucuros și te simțeai binecuvântat. Așa de mare era dragostea fraților în vremea aceea. Și la un moment dat, dintre ei, un om pe nume Iosif, căruia au dat porecla asta, fiul mângâierii, Barnaba, a făcut un lucru probabil mai deosebit decât ceilalți. A vândut o avere pe care o avea, un teren pe care îl avea și a venit cu banii și a pus la picioarele apostolilor. Și s-a întâmplat ceva, că oamenii s-au uitat la el. Știi, când dai bani, devii vizibil, așa-i? Ai observat treaba asta? Când dai bani, devii vizibil. Când faci o dărnăcie de felul ăsta. Măcar că aș vrea să vă spun ceva. Din Biblie am înțeles, poate că greșesc și bineînțeles că am câțiva prieteni în adunare, Domnul să-i binecuvânteze, care mă mai atenționează când interpretarea mea nu e tocmai biblică. Mulțumesc Domnului pentru ei, slăvit să fie Domnul. Și o spun cu toată dragostea pentru ei și aprecierea. Ce înțeleg eu din Biblie? Că nu e important cât dai, ci cât rămâne după ce ai dat. Hai să facem un calcul. Bineînțeles că treaba asta am auzit-o undeva și eu doar o repet, nu sunt inventatorul acestei idei. Imaginați-vă că un frate scump din adunare are 1 miliard de euro. Domnul să-l binecuvânteze. Amin. Amin. Nu trebuie să te superi dacă cineva e bogat. Dimpotrivă, Domnul să-l binecuvânteze. Amin. Și la un moment dat să faci o dărnicie aici în casa de rugăciune și fratele dintr-1 miliard de dolari sau de euro dă 1 milion la adunare. Cum am fi noi? Wow! Bă, cât a dat fratele? Mult a dat. 1 milion dintr-un miliard. Dar dacă îți scazi 1 milion dintr-un miliard, cât mai rămâne? Iosea? 990, bă, rămâne mult. Într-o zi se făcea dărnicie la templu pe vremea Domnului Iisus și a apărut discuția asta, care a dat cel mai mult? Păi n-ai văzut pe ăla cu Merțan, din ce BMW-ul coborât? Normal că a dat mult. Și Domnul zice, crezi tu? Hai că vă spun cine a dat mai mult. Văduva aia săracă. Cum văduva aia săracă că ai zis că mai avea 2 bănuți? Da, dar după ce i-a dat n-a mai rămas nimic. Și ce înțeleg de aici?
că fratele care a venit cu ideea asta a avut dreptate. Contează ce rămâne după ce dai. Nu cât dai, ce rămâne după ce dai. Dar pentru că societatea în care trăim noi are alte principii și alte standarde, am devenit și noi influențați de felul ei de a vedea lucrurile. Și contează foarte mult lucrul acesta. Și banii au devenit mai importanți decât principiile. Și am început să ne temem că dacă ținem prea mult la principiile noastre, câte unul cu foarte mulți bani, o să-l pierdem și deodată nu o să ne mai descurcăm. Uitând că adunarea asta nu e a mea. Aici este, ce zicea, casa lui Dumnezeu. Și eu cred că se descurcă. Sincer, e concluzia pe care o trag după ani de umblat cu Dumnezeu, că El se descurcă foarte bine, mărească-i să numele în veci. Mă rog Domnului să ne ajute și să ne dea putere să nu trăim după filozofia lumii, ci după principiile Scripturii, punând preț pe adevărul eliberator al lui Dumnezeu. Pentru că adevărul, spunea Domnul Iisus, vă va face liberi. Spunea Warren Wiersbe într-una din cărțile lui foarte bune, Criza integrității, pe care vă recomand, că din cauza banilor, multe lucrări și mulți lucrători au ajuns să eșueze. Aș vrea să vă întreb, ce credeți dumneavoastră, oamenii ăștia doi, Anania și Safira, în momentul în care au căzut morți acolo în adunare, au ajuns în rai sau în iad? Greu să concluzionez după ce Petru spune că au mințit pe Dumnezeu că s-au dus în rai, nu? Greu. Înseamnă că trebuie să fim foarte atenți la modul în care gestionăm ceea ce Dumnezeu ne-a dat și modul în care folosim ce am primit de la Dumnezeu. Că poate să ajungă în loc de binecuvântare, că noi așa spunem, nu? Când un om are o casă, își cumpără o mașină, are un salariu mai bun, se duce într-un loc să câștige mai mult, spunem, este binecuvântat de Domnul. Și cred, Dumnezeu binecuvântează, lăudat să fie numele Lui. Dar să fim foarte atenți ca nu cumva binecuvântarea pe care am primit-o să devină la un moment dat un blestem din cauza modului în care o folosim. Uitați ce spune Scriptura despre oameni și darurile cu care au venit înaintea Domnului și cum s-au raportat la daruri. 1 Samuel, capitolul 2, versetul 17. Era o vreme când Eli își pusese copiii și așa era în vremea aia, să lucreze acolo la cort când se aduceau darurile. Dar oamenii ăștia, tinerii ăștia, ca și Anania și Safira, n-au înțeles că Dumnezeu, lăudat să fie numele Lui, este sfânt. Și când vii la Dumnezeu, trebuie să vii într-un anume fel. Dumnezeu nu-i cumpărat nici de mulțimea banilor pe care îi dau, nici de vocea pe care o am. Dumnezeu nu-i impresionat nici de popularitatea mea, nici de cartea mea de vizită, ci de curăția inimii mele. Și spune, tinerii aceștia se făceau vinovați înaintea Domnului de un foarte mare păcat, pentru că ne socoteau darurile Domnului. Pentru ei nu era important ce se aduce acolo, ce se întâmplă acolo, cum pentru mulți poate să nu fie atât de important că ești în casa de rugăciune, că Dumnezeu e aici. Noi de fiecare dată spunem lucrul ăsta, nu? Unde sunt 2 sau 3, Domnul este prezent. Amin? Domnul este prezent lângă tine și gândul tău e cine știe unde. Domnul e lângă tine și tu stai și ești frământat și supărat și judeci. Nu-ți convine ceva și Domnul e aici. Și spunea Apostolul Pavel, aduceți trupurile voastre ca o jertfă, e un dar pe care îl aduci atunci când vii aici. Ai grijă cum aduci darul ăsta. Că într-o altă împrejurare spunea omul lui Dumnezeu, și aș vrea să citesc, mi-am și notat aici undeva, în 1 Cronici 29 cu 17, zicea David, știu, Dumnezeule, că Tu cercetezi inima. Știu, Dumnezeule, că Tu nu ești cumpărat de aparențe. Pe tine nu te impresionează decorurile. Tu nu rămâi așa uimit de ceea ce unii sau alții pot prezenta în exterior, ci zice, iubești curăția de inimă. De aceea ți-am adus toate aceste daruri de bunăvoie,
în curăția inimii mele. N-am alt interes ce ți-aduc înainte, în mijlocul fraților mei, în adunare. E doar mâna de dragostea mea pentru mine, de recunoștința mea, că recunosc că dacă am ceva, am de la tine. Spunea Iacov când se ruga lui Dumnezeu, îți voi da a 10-a parte din tot ce îmi vei da, că ceea ce am, ceea ce avem, ceea ce aveți, avem de la El, lăudat să fie numele Lui, că înainte de a dărui noi am primit darurile astea de la Dumnezeu. Și când venim să le aducem, indiferent că e vorba de bani sau de cântare sau de slujire, de un fel sau altul, de rugăciunea noastră, să nu fim motivați de altceva decât de sinceritatea asta, pentru Domnul și de dragul Domnului. Pentru Domnul și de dragul Domnului, cu frică pentru El. Pentru că într-o zi mai devreme sau mai târziu, da, poate că gândim că față de Anania și Safira a fost puțin cam dur. Și ce m-am gândit, Dumnezeu a văzut de atunci pericolul care paște biserica cu privire la bani. Și de atunci a vrut să pună, o protecție, să protejeze biserica de lucrurile astea. Și dacă s-a purtat atât de dur cu doi oameni, este pentru că a vrut să ne facă nouă de cunoscut și să ne facă conștienți că Dumnezeu e serios cu lucrurile astea. Știți, oamenii ăștia doi, Anania și Safira, au murit fizic în momentul acela. Sunt oameni care gândesc la fel, care au impresia că cu ceea ce ei au, cu ceea ce aduc în adunare, pot manipula, pot cumpăra, pot învârti. Oamenii ăștia sunt la fel de morți spiritual cum a fost Anania și Safira. Pentru că Biblia spune, uitați ce spune Biblia, Proverbe 18:16, darurile unui om îi fac loc și îi deschid intrarea înaintea celor mari. Păi normal, nu? Normal. Când la ușa unui medic stă un amărăștean, e greu. Dar dacă vine, nu? Și intră asistentul, domnul e cu tare. Da. Îți fac loc darurile. Darurile te fac vizibil, dar nu veșnic. Numai pocăința te duce în rai. Lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! Și mai spune Biblia, cuvântul Domnului, în 17:23, cel rău primește daruri pe ascuns ca să sucească și căile dreptății. Nu știu, m-am tot întrebat, nu neapărat că am primit o lumină, o descoperire, care a fost de fapt problema lui Anania și Safira. Ce-or fi gândit? Petru le-a spus, ai libertatea să faci ce vrei. Dacă Iosif a vrut să vândă terenul, a fost problema lui. Și dacă tu ai vrut să o vinzi sau nu, era problema ta. Nu există obligativitatea asta ca tu să fi vândut terenul și să dai toți banii. Puteai vinde terenul și să aduci să zic, dacă îl dădea cu 1000 de euro, să aduc 1 euro la adunare, îl punea în colectă sau îl dădea la frați, la casier și îl trecea pe chitanță. Egal, n-avea nimeni nicio problemă cu el. Dar s-a înțeles cu nevasta lui să mintă, pentru că aveau o altă motivație, un interes. Poate să câștige o poziție. Că sunt oameni care vor cu banii lor să câștige o poziție. Da? S-au dus ucenicii în Samaria, acolo s-a predicat Evanghelia și la un moment dat Simon Magul s-a pocăit. A renunțat la vrăjitoriile lui, a ascultat Evanghelia și a zis, trebuie să merg pe calea asta. Nu știu de fapt ce vroia el, probabil când a văzut minunile pe care le face Filip, a zis, stai puțin că față de ce lucrează Dumnezeu, ăștia cu care umblă eu slabi. Dar a venit Petru și Ioan, s-au rugat pentru ucenici, da? Și au pus mâinile peste ei, au fost umpluți cu Duhul Sfânt și când a văzut Simon, a zis, dați-mi și mie puterea asta. Vă dau bani. De la Simon a rămas în istoria bisericii expresia de simonie, care înseamnă cumpărarea slujbelor pe bani. Dumnezeu e Cel care ne-a dat. Amin? E cineva care are îndrăzneală să spună că nu l-are de la Domnul?
Ai avut mâini și ai avut putere în brațe să lucrezi? N-ai fost paralizat, te-a binecuvântat Domnul. Ai avut putere să te ridici din pat pe picioarele tale și să te duci la locul de muncă? A fost binecuvântarea Domnului de la El, ai avut capacitatea să lucrezi. Ai înțelepciune să bați 2 taste pe calculator și să faci 2 lei? Slăvit să fie Domnul! Alții nu-și pot duce nici lingura la gură. N-au înțelepciunea asta. Dacă avem ceva, avem de la El. Lăudat să fie numele Lui! Și dacă înțelegem că avem de la El și suntem recunoscători pentru asta, când e rândul nostru să ne lăsăm să fim o binecuvântare de la Dumnezeu pentru alții, să fim cu curăție de inimă, fără alt interes decât de dragul Domnului și a fraților pe care Domnul i-a pus lângă noi. Nu cu alte gânduri, cu alte dorințe. Domnul e bun, ne aduce de la moarte la viață. Dar dacă nu suntem atenți, dacă nu veghem, putem. Nu? Că banii. Și m-am gândit, îmi spunea un prieten, eu știu de ce nu-mi dă mie Dumnezeu mulți bani. Dacă ajung la concluzia asta, eu cred că n-aș mai fi pocăit dacă aș avea mulți bani. Și eu m-am gândit să știi că mulți cu mulți bani rămân penticostali, dar prea puțin pocăiți. Când ai bani, îți permiți libertăți pe care nu ți le-ai fi permis când ești limitat și când vezi altfel dependența dată de Dumnezeu. Dar deodată dacă Dumnezeu ți-a dat bani, zici, îmi permit. Nu? Și pentru că banii te fac vizibil, devii vizibil. Și case, și mașini, și podoabe, din ce în ce mai multe. Că avem bani. Și banii. Bogăția poate fi pentru cineva un loc alunecos. Nu cred că Dumnezeu are nevoie de banii mei. Ascultați-mă, adunarea, da, trebuie să plătim curentul, trebuie să plătim gazul, nu? Trebuie să participăm la cheltuielile de întreținere ale locașului. La Dumnezeu nu stăm banii mei. Dacă cineva are părerea asta greșită, că dacă el nu mai pune în colectă, Dumnezeu nu se descurcă. Prieten, Dumnezeu a făcut universul, l-ați observat? E de ceva vreme prin jurul nostru, nu? Și atât de spectaculos. Lăudat să fie numele Lui. Domnul Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți, și pe mine și pe dumneavoastră. Nu eu am hotărât tema asta, dar dacă a fost pusă înaintea noastră, ăsta e cuvântul lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute să luăm în seamă, pe lângă ce am spus eu, poate pe un ton care n-a fost adecvat, poate am strigat prea tare sau eu știu cum, vă rog să mă iertați, nu-mi cer iertare pentru cuvânt, dar pentru ton, că așa sunt eu, dumneavoastră mă știți deja. Domnul să vă binecuvânteze și să ne ajute pe toți să-i mulțumim Domnului Dătătorului pentru darurile pe care le primim și să le folosim în așa fel încât doar El să fie înălțat. Amin.